Bună dimineața! Vă rog să veniți mai în față, așa încât să capă cât mai mulți participanți și dragi profesori. Vă spun bine ați revenit în școala noastră și bine ați venit cei care astăzi sunteți pentru prima oară în Cineo Silvanii sau în școala Silvania. Astăzi, la această oră, debutează cea de-a 11-a ediție a concursului interjudețean de matematică Teodor Toman. Numele acestui concurs, sau concursul poartă numele unui dascăl din școala noastră. De aceea spunem noi că această manifestare are o încărcătură specială pentru că discipolii, ucenicii, elevii, acordă un respect peste vreme celor care i-au format. Astăzi sunteți aici pentru a participa la cea mai puternică competiție din Transilvania pe axa pe domeniul matematicii. Noi așa numim acest concurs, ca fiind numărul 1 în topul competițiilor de matematică din Transilvania. Am deosebită plăcere să vă prezint comisia de organizare a concursului, oameni dragi care încă de la începuturi au fost alături de acest concurs. Încep cu partenerul școlii noastre, cu finanțatorul acestui concurs, domnul primar Septimiu Cătălin Țurcaș. Domnul primar zice să nu aplaudați pentru că îl caracterizează modestia și naturalețea, fiind exact ca voi un îndrăgostit de matematică. Domnul Andrei Eckstein de la Facultatea Politehnică din Timișoara, după dumnealui, îl avem astăzi pentru prima oară în Comisia de Elaborare a Subiectelor pe domnul Vlad Mihali de la UTCN Cluj, domnul Dorel Miheț, profesor universitar la Facultatea de Vest din Timișoara, un prieten mai vechi al acestui concurs și al nostru, Vlad Crișan, doctorand la Göttingen și, nu în ultimul rând, cel care este sufletul acestui concurs, discipolul domnului profesor Teodor Toman, George Cătălin Țurcaș, doctorand la Warwick în matematică. Eu vă mulțumesc pentru faptul că astăzi ați ales să fiți prezenți, să fiți oaspeții noștri, să fiți competitori și pentru că partea mea ține mai mult de organizare, aș vrea să vă spun că pe parcursul zilei veți putea participa la mai multe activități pentru că ne dorim să transformați această zi și într-una de relaxare, într-o zi de excursie, dacă doriți voi. Da, și veți fi implicați în anumite activități în intervalul 1, în intervalul 13-15, de la ora 2 la ora 4, Centrul de Informare și Documentare al orașului Cineo Silvaniei vă propune o activitate numită Cineul Istoric. Participe la premiere la Casa de Cultură a orașului, începând cu orele 17, gândim noi că vom devansa puțin premiera. Acestea țin de organizare, eu vă urez succes, vă felicit, deja sunteți câștigători de la ora 8:30 dimineața. Vă mulțumesc că ați venit și dau în continuare cuvântul celor care v-au pregătit subiecte extrem de frumoase. Încep cu Cătălin. Bună dimineața și bine ați venit la 11-a ediția concursului nostru. Mă bucur foarte mult că văd în fiecare an tot mai mulți elevi și vreau să vă mulțumesc că veniți la Cineu. Vreau să vă mulțumesc de asemenea profesorilor, însoțitori și profesorilor care și-au oferit disponibilitatea pentru a rămâne la corectat. Vă mulțumim foarte mult, știu că sacrificați din timpul dumneavoastră. O să fiu destul de scurs, o să vă dau câteva detalii despre proba de concurs.
Deci, clasa 5-a și a 6-a, a 6-a o să aibă 2 ore, începând cu ora 9, sau mă rog, când o să înceapă concursul, iar de la clasa 7-a în sus o să aveți câte 3 ore. Foarte important este că în prima jumătate de oră puteți să puneți întrebări, întrebări legate de enunțul problemei. Deci, nu o să aveți o jumătate de oră în plus peste cele două, respectiv 3 ore, dar în prima jumătate de oră puteți să puneți întrebări în caz că nu înțelegeți enunțul problemei. Și vă recomand să puneți. Apoi, ar vrea să menționez cine a făcut subiectele, ca să știți pe cine jurați sau la cine mulțumiți. Deci, la gimnaziu au avut grijă de subiecte domnul profesor Mihet și domnul Eșten, iar la liceu, coordonat de domnul profesor Dorin Andrica, care o să ni se alăture puțin mai târziu, am făcut subiectele noi, studenții. Deci, da, vă rog frumos să puneți întrebări dacă nu înțelegeți și vă urez mult succes. Iar acum, un anunț pentru profesorii care fac parte din Comisia de Evaluare. O să încercăm să facem o scurtă ședință tehnică înainte de prânz la 11.45, unde profesorii vor primi baremele și soluțiile, ca în timpul prânzului, dacă doriți, să aruncați o privire peste bareme, ca să putem să începem corectarea în condiții cât mai bine. Vă mulțumesc încă o dată. Vă mulțumesc încă o dată pentru tot și vă doresc mult succes, fără emoții. În continuare, dau cuvântul domnului primar pentru a vă saluta și dumnealui. Mă bucur, vă rog să veniți mai în față, mă bucur că și în acest an sunt prezenți colegii noștri din Republica Moldova. Sărul la domnișoarelor și doamnelor, bună ziua domnilor! Mă bucur foarte mult că astăzi ne întâlnim aici la 11 ediție acestui concurs. Am susținut de 11 ani și o vom face în continuare. Ceea ce este important este că în fiecare an acest concurs este din ce în ce mai valoros și asta datorită elevilor foarte buni care participă. Acum cei care ați fost și în anii trecuți știți foarte bine că subiectele sunt foarte simple, așa că nu cred că din acest punct de vedere să vă faceți vreo problemă. Eu vă doresc mult succes. Vreau să mulțumesc în mod special domnilor profesori pentru că în fiecare an își iau din timpul dânșilor și se sacrifică venitul nașilor. Nu este foarte simplu să vii din Timișoara, din zilele tale în care poate ai putea să faci altceva și să te ocupi și coordonezi acest concurs. În același timp băieților, care vin și vă fac viața mai frumoasă pentru această zi. Eu vă doresc mult succes și sunt convins că și astăzi cei mai buni dintre voi vor fi premiați. Regula pe care am făcut-o în fiecare an se păstrează și acum. Cei care nu au răbdare să stea până la 5 și vor primi unul dintre primele 3 locuri, nu vor beneficia de suma de bani pe care o alocăm. Deci, eu consider că dacă ați făcut acest sacrificiu să veniți până și mereu de la distanțe destul de mari, cred că merită să o stați până la final. Mult succes tuturor! Mulțumim! Vă rog să vă îndreptați spre sălile de clase.